Merge oare? Merge? Bun, salut toată lumea, nu este Rare și azi vom face un video unde să-i fac unui prieten de-a meu un Lily prank. Bine, eu o să iau de pe aici după YouTube. Să scriem și noi aici. A fost perfect cândva. Vedem care va fi expresia lui. Deci, chiar sunt curios să văd ce expresie îmi pune. Deci, chiar vreau să văd ce o să-mi scrie. Nu e cel mai bun prieten, dar suntem prieteni. Suntem prieteni foarte buni. Și să vedem, acum ne scrie. Să vedem ce ne scrie. Ce să fie. Stai puțin aici. Tu nu mai vrei. Tu nu mai. Vedem acum care va fi expresia lui. Ce să fie perfect. Să vedem acum, nu știu ce să scriu acolo, dar în fine. Vedem el ce va scrie acum. Chiar sunt curios, văd expresia lui la acest Lily prank când o să-i zic să uite pe canalul meu. Nu știu dacă va filma tot, pentru că el stă foarte mult. Acum văd că nu mai scrie nimica. Bine, eu stau de aici de la un băiat la Alex Ionescu. Bă, vedem că până acum nu mai scrie. Scriem și noi aici. Tu. Acum cred că ne scrie. Tu nu mai vrei. Tu nu mai. Tu. Și gândesc aici să... De când cu tine. Ce să vreau, numai eu? Asta e primul Lily prank care își fac cu un prieten. Perfect ca un tablou. Perfect ca un tablou. Asta nu știu ce nu cântă, deci. Ce cu mine? Asta e o reacție cam proastă. Acum el cred că va scrie mai departe. Perfect ca un tablou. Cântă asta. Tu zi de zi, băiatul bun, te crezi. Bun, să vedem acum cine va scrie. Deci asta e un Lily prank făcut unui prieten care nici nu știe că îi fac Lily prank. Deci o să vă arăt după la final că nu fac niciun șmecherie, nu vă zic nimic. Deci o să vă arăt când o să termin Lily prank-ul ăsta, o să zic să uite pe YouTube, pentru că va fi așa în doliu, așa. El nu știe că îi fac Lily prank-ul, deci ce ai mai făcut? Să fie băiat bun. Hai ce ai mai făcut? Fraiero. Nu o să scriu mai de multe cu ceva. Fraiero. Nu știu, cred că se prinde așa, pentru că asta cred că ar putea să o știe. Plecați de pe capul meu.
Mă, frate, ce meu. Trebuie să mă corectez că am scris greșit. Vedem și după cred că o să-i zic că-i fac lir pe ea. Ea rămâi cu măta. Hai rămâi cu măta. Am făcut